E unul acolo unde am tras eu. Nu știu unde. Mark out, moving. Bă, sigur nu s-a ascuns să lasă să moară pe la spate. Sunt unii acolo. Hai să plecăm de aici, că se împute treaba. Se închide cercul, trebuie să-i ținem. Mi-am dat down-ul, nu ia. Bravo. Team wipe la încă unul. Enemy UAV overhead. Bravo, bravo. Gas is La shop, la shop, la shop, la shop. Safe zone L-a cumpărat Vezi pe că unul vine acolo. unul, vedeți că vine unul. Mark out, moving. L-a cumpărat pe unul la shop. Uite-l, Hai acolo. Contact! vine spre shop, vine spre shop. Nu-l văd. E aici în... Hai pe mine, sunt alții la shop deja. Hai cu Sunt mine. doi aici, sunt doi aici. Contact! Mă urc sus. I-a mai spart 2 armuri. Vedeți că sunt alții la shop. Aveți grijă. Uite, uite. A spart armura. Acolo. Acolo. Going in. Cancel my last. Cine trage după tine? Ăla, ăia de acolo, ăia de acolo. Oh, Mai vine aici, vine aici, veniți încoace. Hai repede. I'm here. Get ready to move. Haide. Eu mi-am dat singur, fac. Nu, păi n-aveam cum. Plecați, plecați, plecați. Mamă, ce RPG mi-am dat. Nu mai am plate-uri, what the fuck? Aveți plate-uri? Gas is inbound. Trebuie să plecăm că vine gazul. Dar unde sunt aia? Că nu mai văd. Am plecat. Cred că au avansat. Hai, hai, plecăm Haideți, și. hai să plecăm pe aici. Vezi că vine gazul. Ah, ce nu i-a spart. Trebuie There are plate-uri. 24 enemies still out there. Kill them all. Hai să stăm împreună sau... Da, da, da. Hai, veniți aici. Aici. Hai aici, pe unul, hai pe unul. Sunt doi. Sunt 2. Cred că sunt mai mulți. ar fi. Sunt unul în față. Uite, unul în față, unul în față. I'm moving. În față, în față, în față, în față. Nu! În față, mă! Am murit. Team wipe, team wipe. Am murit. Mai e unul aici în stânga. N-au bani aia? Vezi în Am stânga moving. voastră. Vezi dacă au aia bani, Vlad. Ai gas mask acolo, Jamal, dacă vrei. Am deja unul. Ia-l verde. Fuck! Doi, sunt doi, sunt doi. Mai e unul. A, sunt pe clădire, da. Iau doi. Vine gazul, trebuie să fugi. Nu, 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 stă pe loc acum gazul. Ai timp. În stânga. Sau era team wiped? Nu. Going in. Wait, Să nu cancel fie that. după camion sau în stânga la gard. L-ai auzit? Da, Nu e, s-a auzit E prelata. relatul. E acolo. Te așteaptă, te așteaptă. uite. Uite. Nice. Vezi dacă are plate-uri și bani. Vezi dacă e unul aici. Ah, ok. Vezi că nu, pleacă, că nu mai e nimeni. N-ai timp Gaz, să gaz, faci. gaz, gaz, gaz. Mască de gaze ai, plate-uri. N-ai. Mai e vreun shop? Nu, nu. Capăs Nu. și nu apare. Du-te Nu, și e stai singur. acolo la colțurile alea. Du-te, încearcă să Stai într-un tufiș. așezi acolo. Vezi să nu fie cineva pe aici. Uite-te pe geam aici. Plate-uri, nice. Vezi că vine gazul? Nu, nu, Gazul, avansezi. gazul, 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 gazul. Du-te unde ai pus Pino. Vezi Aici, în stânga, colț. în dreapta. Aici, gata, gata, gata. Vezi aici și aici. Gata, aici poți să stai în boscheți ăștia. Pune-te aici în buschetă. Pune-te, pune-te. Wow, wow, wow. Gata, Celălalt, mai celălalt. următorul. Hai să lăsăm să joace acum, gata. Aia. Ce? Pune tureta aia jos și rupe ei. Lasă să omoare între ei, că mai sunt pe 6 echipe, what the fuck. Dar mai sunt doar 10 oameni. Da. Trebuie să pleci. Încearcă să avansezi, nu știu, acolo. Dar după dealuri, așa. Sau unde ți se pare. Ai și o mască de gaz, nu te Mark out, moving. Cancel my last. Du-te pe după trenurile alea. Ușor aici. Bagă-te. Uite, uite! Aaaa, ce pândeau ăia acolo? Te-ai grăbit un pic aici. Learn from the loss. Mai strai, oricum te omorau dacă te duceai în partea realtă. Dar vezi că acum toți stau la uza gazului, nu se bagă nimeni în față. Oricum n-ai strai, ai omorât bine pe aia.